Niocar noi spune, hipnoza poate accesa amintiri din copilărie, iar acestea pot fi reale sau o reconstrucție a evenimentelor? Niocar noi răspunsul este da. Întotdeauna când vine vorba de amintiri, e important să-ți minte următorul lucru. Orice amintire pe care orice om o are este de fapt o reconstrucție și nu este o amintire perfectă, ci este tot timpul o reconstrucție a ultimei amintiri. N-am să intru prea mult în detalii acum, am vorbit săptămâna trecută despre memorie. Dacă n-ai văzut acea emisiune, urmărește-o, caută pe YouTube, o vei găsi. Acolo vorbesc foarte clar despre memorie, cum se formează memoria și cum se accesează ea. Hipnoza te poate ajuta să accesezi anumite momente, evenimente din viața ta, pentru că acestea se regăsesc înscrise la nivel subconștient. Și am spus că atunci când facem hipnoză, pornim de la conștient, ajungem la subconștient și aici avem informația respectivă stocată. Ei bine, ce părere despre acest subiect pe care tocmai l-ai dezbătut? Spune-mi, te rog, întrebările tale, comentariile tale, părerile tale, scrie-le în comentariu mai jos și dacă n-ai făcut-o încă, abonează-te la canalul meu de YouTube, de click pe clopoțel ca să fii notificată ori de câte ori postez ceva nou și de-abia aștept să ne revedem la un nou video în care vom dezbate alte subiecte, alte întrebări, alte informații din domeniul psihologiei, dezvoltării personale, hipnoze, terapie și mai departe. Îți mulțumesc mult, pe curând!